Salutare tuturor! Pomul acesta pare un pom foarte bine dezvoltat. I-am făcut tăierile la vremea lor, tratamentele la timp, are foarte multă frunză, rod bogat, lăstari foarte mulți. Cu toate acestea, dacă nu suntem atenți, poate evolua într-o direcție care nu ne convine. Astăzi vom discuta despre tăierile în verde la prun. Rămâneți alături de mine și vom vedea când se fac tăierile în verde la prun, care sunt tehnicile de tăiere în verde, de ce le facem și care sunt greșelile pe care le putem face la tăierile în verde la prun. Mulți cred că dacă am terminat cu tăierile de primăvară la pomi, punem foarfeca în cui. Nu este așa. Prunul are tendința să răspundă foarte repede la ceea ce am făcut noi înainte. Dacă în primăvară am făcut tăieri excesive, prunul va emite o explozie de lăstari lacomi. Are tendința de a-și direcționa energiile în toate direcțiile, chiar și în direcții greșite. Și asta nu ne trebuie în viața prunului. Tăierile în verde nu înseamnă că tăiem mult. Înseamnă că schimbăm direcții, înseamnă că stopăm uneori direcții. Este practic, dacă vreți, un mod de a negocia cu prunul. Eu îi spun în ce direcție vreau să meargă și dacă negociez bine, prunul îmi răspunde și merge acolo unde vreau eu. La tăierile în verde avem 4 tehnici principale. Prima este plivitul lăstarilor. La momentul la care lăstarii au în jur de 15-20 de centimetri, sunt crescuți în interior, tind să consume din energia pomului, trebuie să eliminați. Eliminarea nu se face greu. Nu se trage, nu se smulge lăstarul, se înclină stânga-dreapta și se rupe foarte ușor. În felul acesta nu producem o rană deosebită pomului. Eliminăm toți lăstarii crescuți în interior. Tras stânga-dreapta ușor și am plivit lăstarii. O a doua tehnică de tăiere în verde este eliminarea lăstarilor lacomi. Pe această șarpantă, în primăvară, am făcut o intervenție mai hotărâtă, am eliminat o direcție greșită. Din această cauză, pomul a răspuns și mi-a dat 4, 5, 6 lăstari lacomi. Pot fi folositori în anumite situații. Acum nu mi-ajută. Sunt direcționați către interiorul pomului, nu vor rodi anul acesta, îmi creează umbră în interiorul pomului, îmi încurcă circulația de aer, așa că îi elimin de la bază. Voi face o tăiere la nod și voi elimina pe toți. O altă tehnică de tăiere în verde este ciupirea velei. Uneori nu toți lăstarii trebuie eliminați. Ei tind să se dezvolte foarte mult pe lungime și nu îmi ajută rodul. Pot să tai lăstarul deasupra unei frunze, îi stopez creșterea în lungime, îl forțez să se dezvolte în grosime și în egală măsură să-mi direcționeze energie, sevă către fruct. La fel voi face și aici. El are tendința să meargă mai departe. Dedesubt are fruct. Dacă merge prea mult în lungime, nu va mai opri sevă pentru fruct. Scurtez și atunci seva rămâne aici în zona fructului. O altă tehnică de tăiere în verde este redirecționarea lăstarului. În anumite situații putem avea deficiențe în coroană. Anul trecut la acest prun am avut o șarpantă bolnavă, pornită rău și bolnavă. Am eliminat-o de jos, de la colet. Din locul din care am eliminat șarpanta, mi-au pornit 2 lăstari lacomi. Unul aici, chiar la incizie, și unul mai sus. I-am păstrat, dar către primăvară aveau o direcționare nu tocmai potrivită. Mergeau către interior. Anul acesta, din lăstarul lacom de anul trecut, a pornit încă un alt lăstar. La fel și acesta este orientat bine de altfel, dar are tendința de a se duce în interior. Ceea ce trebuie să fac acum este să aplic o tăiere în verde, să redirecționez lăstarul. Pentru asta o să-mi aleg un mugure care are o orientare în direcția pe care o vreau eu și secționez lăstarul chiar deasupra lui. Așa, mugurele o să aibă creștere în direcția pe care i-am lăsat-o eu. Pomul va direcționa energie către
această finalitate a lăstarului și mugurele se va dezvolta în direcția pe care i-am lăsat-o eu. La fel și cu acest lăstar de aici și la celălalt lăstar Lacom voi face exact același lucru. Îl păstrez pe cel de care am nevoie și îl direcționez așa cum vreau eu, către exterior. Ce se întâmplă dacă nu facem tăierile în verde? În primul rând, pomul va direcționa energia sa către lăstarii tineri, parcă având dorința de a-i dezvolta atât de bine încât să-i ajungă pe ceilalți vechi din urmă. În felul acesta, pomul se va aglomera. Energia nu va mai fi direcționată către fruct și către lemnul de rod. În al doilea rând, lăstarii crescuți din abundență vor crea o porțiune de umbră, nemai lăsând lumina să pătrundă în interior, fructele vor rămâne mici și nu vor ajunge la maturitate. Mai departe, aerul nu va circula bine în interiorul pomului și odată ce nu avem circulație bună de aer, roa, umezeala de dimineață rămâne mai mult timp pe frunze și mai departe, ca și urmare, umezeală în abundență înseamnă boli, înseamnă monilioză sau putregaiul fructelor, cum obișnuim noi să spunem. Lucru care duce la un rod scăzut, daună, pierdere în pom. Și nu în ultimul rând, o altă consecință este faptul că ceea ce putem rezolva acum foarte, foarte simplu, cu 2 degete, eliminând un lăstar, la toamnă sau la primăvară, când vom face tăierile, în loc să folosim foarfecul, vom folosi fierăstrăul. Acel lăstar va ajunge să se dezvolte mult, foarte mult și va fi o risipă de energie. Și pentru că suntem la tăierile în verde, aș vrea să mai punctez 2 lucruri, 3 lucruri. În primul rând, pomul crește în permanență, evoluează, este într-o permanentă dinamică. De aceea, dacă am făcut o singură tăiere în verde, nu putem să considerăm că am terminat cu acest capitol. Mai bine facem 2-3 tăieri în verde la interval de timp decât una radicală. Intervenim radical și să lăsăm pomul fără frunze. Mai departe, tăierea în verde nu este o tăiere de frumusețe. Este un mod de a comunica cu pomul, dacă vreți. Uneori îi spunem, aici te oprești, nu mergi mai departe. Alteori îi spunem, nu e bine în direcția aceea, este bine în partea cealaltă. Dacă înțelegem pomul și știm să comunicăm cu el, pomul ne va răsplăti pe măsură. Diferența între un pom cu coroană încărcată, aglomerată și un pom bine echilibrat constă în doar câteva minute de atenție acordată pomului. Dacă v-a plăcut acest tutorial și dacă v-a fost util, nu uitați să vă abonați la canalul nostru de YouTube Fantastica Viață de la Țară. Și la acest film dați-ne un comentariu. Fiecare comentariu al dumneavoastră ne ajută să ducem acest proiect mai departe. Până la următorul tutorial vă doresc să aveți spor la lucru și un rod cât mai bogat.